Iulia, Da. când ne vezi cum mergem așa toate motoarele astea în coloană, unul după altul, și ce ar trebui să faci tu? Ce? Să ne cânti. When the boys come into town, all the girls go crazy. We made it! 1500 de kilometri prin Alpi. Cine poate număra câte GS-uri sunt aici, primește o berică. Și astea sunt parcările mai îndepărtate, calea mai apropiate ne-au anunțat că s-au umplut deja de dimineață. Ce nevoie? Dar de ce s-a deschis așa puțin? Nu să știu. Mai apasă odată. Na, cu porția. Zi-mi un pic la geantă dacă nu... Încolo trebuie să mergem. Drum Gata? bun. Gata? Da, da. Tu de frumos e Maierhofen ăsta. Maierhofen, că nu-i niciun E acolo. Nu știu de unde creierul meu a băgat un E în numele localității. Da, de la ce? De la Spania. Se poate. Dar astea fiind spuse, bună dimineața internet, Alex și Iulia! aici pe motor. Tocmai am plecat de la cazarea noastră din Maierhofen, cazarea noastră de două, ce să alea, flori de colț, că aici așa se măsoară pensiunile în flori de colț. Facem o oprire în momentul de față, adică în 2 minute, să facem un plin de benzină, după care o să luăm spre prima destinație de azi, care va fi și a 3-a destinație de azi, dar vă explicăm imediat după ce punem benzină. Vă filmez un pic Maierhofen în plus, doar ca să vadă părinții mei și părinții noștri ce frumos aici, de ce ne place să venim iarna la pârtie așa de des aici, în zona asta. IQ, aici am pus. Uite, să-mi pun și pe partea asta. Să sperăm că e cât de cât utilizabilă benzina asta. Poți să cobori, dragoste. Bun, am alimentat afară, plouă ușor și noi ne-am echipat de ploaie, că nu știm dacă acum plouă ușor, că nu o să plouă mai greu. Și un pic că noi încă deja începe să ne încălzim, sunt 19 grade, dar după cum mulți dintre voi știți, în costumele astea de ploaie cam faci fiții, cam saună. Sperăm să nu fie nevoie prea curând să oprim ca să ne le dăm jos, că nu mai putem de cald. Da, astea fiind spuse, acum ieșim din Maierhofen, cum v-am zis, spre prima și a 3-a oprire de astăzi. Și de ce zic asta? Pentru că planul nostru de astăzi este să mergem la Garmisch, că e vineri, unde avem cazarea. Da, la Garmisch o să ajungem peste 2 ore jumate, hai 3 cu opriri, ce înseamnă că ajungem până la 13. Nu putem să ne cazăm, maxim sperăm să ne lase să ne lăsăm bagajele acolo. Și după aia, dacă tot suntem în zona asta și am intrat în Bavaria, ar fi păcat să nu vizităm ceva ceea ce e celebru pentru Bavaria. Și atâta vă zic, până o să ajungem acolo, vă dau un indiciu, puteți să mergeți jos în comentarii să ghiciți. E vorba de un castel extrem, extrem de celebru și de cunoscut. Acum mergeți jos în comentarii și spuneți care ați ghicit
la care castel am mers sau vom merge în decursul zilei. Dar până acolo ne așteptăm la un drum frumos și liniștit prin văile astea, prin depresiunile astea, zonele astea de presionare. Că tot așa o să ținem până traversăm Alpii în partea alaltă, înspre Germania și ieșim la Garmisch, care Garmisch e cam undeva, cum ar veni, unde se termină zona Alpilor. Așa că pentru astăzi, uite că începe să plouă mai tare, pentru astăzi urați-ne drum bun, că de asfaltul scade acum, nu mai e cazul și ne vedem mai încolo. Deci nu mai putem de cald. Bineînțeles că s-au încălzit tăi dintr-o dată și trebuie acum instant să ne dezechipăm. Aici și soarele, noi venim din partea aia și în partea aia e tot senin. Și logic, ne topim. Și am uitat să ne punem și dopurile de urechi, ca de obicei. Deci Austria, ăștia, niște munți. Voi vedeți ce avem în față, în afară de coloana asta în care stăm de jumătate de oră. Da, uitați cum arată munți, uitați cum arată toată zona asta de depresiune. Iulia, îți place? Yes, yes, yes. Îmi place mult. Mai venim? Mai venim cu motorul. Mai venim și cu motorul și cu schiurile. N-aș veni pe schiuri până aici, pe departe. În primul rând n-am schiuri. Și că e mult drept, trebuie să dai mult din bețe. În al doilea rând, noi cu placa n-avem bețe. Ne-ar lua un pic cam mult timp să venim pe placă până aici și chiar și pe placă, dar poate cu mașina și plăcile pe mașină, atunci ar fi wow. N-am știut că la micul dejun am avut haioșe. Am avut haioșe? Da. Am mâncat amuzant, adică? Ai mâncat amuzant. Nu am știut. Mănânc amuzant, mai ales când e la bufet suedez. Vezi? Nu-ți mai dăm zahăr. Mai țin minte la Revelion, când am mâncat la McDonald's ăsta de aici de față. Da, am mâncat într-un revelion la Mac de aici. Da, aia a fost cina noastră de anul nou. Ce frumos a fost. Da, ce fain a fost, chiar a fost fain anul ăla. Ne-am luat fileo fish ca să mâncăm pește de anul nou. Ne-am luat Big Mac, e bun Big Mac-ul. Săream. Stăteam sus așa pe drumurile alea șerpuite, pe deal și vedeam absolut toate artificiile din vale, că aveam un view extraordinar. Și de pe la 8 seara până dimineața erau tot artificii și noi le vedeam așa de sus, ca niște licurici mici. Da, săracele animale din zonă. Da. Dar nu putem să avem grijă noi și de animalele austriecilor dacă ei nu vor să aibă. Lasă că au ei grijă de-a noastre. Și asociațiile lor tot trimit bani și ajutoare la asociațiile de protecție a animalelor din România. Și a austriecilor, și a nemților. Acum trecem prin tunelul ăsta, Tero sau? N-am timp. Sau n-am timp, am timp. Așa, gata. Nu mai avem voie de tine. Tunelul ăsta e un pic mai lunguț, are 1 kilometru și ceva. 336. Oh, bine. Ai măsurat vizual. Acum, dacă aveam vinietă și ne suiam pe autostradă, ne-am fi suit pe autostradă spre Innsbruck. Dar acum o să mergem pe un drum paralel cu autostrada, să se trece prin spatele Innsbruckului ca să o luăm spre Garmisch. Știi că asta o mai vedeam de pe marginea drumului, oare ții minte? No. Eu cred că am mai văzut-o. Sau oare pe aici, pe aia autostrada? Ba, se poate să fi venit. Pe autostrada spre Innsbruck. Porc ceva se cheamă. Da, uite autostrada. Văd că scrie porc ceva pe Waze în față, dar nu-mi dau seama. Da, ce drum fain. Era biserică catolică, wow, Da? chiar. Îți
făceau semne să... Da, am văzut, dar nu puteam chiar așa aici. Zonă rezidențială, biserică, uite și aici. Da. Și asta e ceva apație. Pariu. Asta nu mi-apare deloc pe Waze. Sau școală de călătorițe. Școală de călugărițe sau școală de maestri bucătari putea să fie limite de... cred că e de 14 la oră, dar nu de 14 tone. Da, foarte 14 la oră. That's oddly specific. Dar iar ne-a scos de pe drumul principal care duce la Innsbruck, că nu mai ajungem o dată. Și ne băga... Uite, ce răpesc. Wow. Deci mă crezi că chiar mai devreme mi-am amintit pe ce drum frumos ne-am întors de la Liechtenstein și mă gândeam ce mi-ar plăcea să ne bage pe un drum așa rezidențial ca acolo. Și te vede tu că ar fi o idee bună și din cauza asta eu acum trebuie să las toate greutatea pe față ca să nu restaurăm pe spate. La cât e de abrupt drumul. Nu știu dacă vedeți voi cât e de abrupt. Cred că e mai abrupt și decât ăla de ieri unde am fost. Care ne-a scos la Kierlos. Dar bine, asta mă aștept să fie mai scurt. Sper. No, și ce am făcut și am ajuns în pădure. Și am ajuns seara între dealuri. Păi ce frumos. Ne place, mai venim. Da, ne place tare Austria. Atâta încă iau un pic de graj, sunt un pic supărat pe ei pentru faza cu Schengen de acum 2 ani, dar până la urmă ne-au lăsat. Da, nu meritam asta. Politică, Austria e o țară vasală rușilor. Și, bineînțeles, că au vrut să bage vrajbă între România și Uniunea Europeană și au și făcut asta cu mișcarea cu Schengen-ul, dar nu le-au mers până la capăt, din fericire. Și de-aia încă sunt supărat pe ei, dar... Anyway, trebuie să facem în dreapta, să ieșim din sătucul ăsta. Cătumul ăsta. Mamă! Da, Citroen parcă e ăsta. Nene, ăsta din al doilea război mondial se tot plimbă. Și tot caută drumul. Deci atunci, poate era o fantomă din al doilea război mondial. Ce zici de asta? Doamne, ar fi minunat. Ghost Ships, navele fantomă pe mare, ăsta e un Citroen fantomă plus care. Ce frumos, vedem în față ce-mi plac norii. Da, foarte fain să văd. Și acolo în față cred că e Innsbruck, nu? Da. Da. Și aici undeva e Nordkette. Pe partea asta din dreapta, pe masivul ăsta din dreapta, Nordkette, care nu știți, vă zic că nu știu multă lume de ea, e un vârf, dar e foarte mișto că e accesibil cu telegondola din centrul Innsbruckului sau de la marginea Innsbruckului. Este o telegondolă care te duce exact până masivul, pe vârful masivului ăsta. Cred că tot în vale, da? Care acum voi nu-l vedeți de copacii ăștia. Și sus când ajungeți, e o vedere extrem de faină asupra Alpilor, pentru că nu mai sunt de presiune așa jos, cum e asta unde suntem noi aici, lângă Innsbruck. Îs doar piscuri și vârfuri de munți, cât vezi cu, zeci, sute de kilometri, habar n-am. Eu am fost acolo acum foarte mulți ani, o singură dată, de-aia vă și zic de el că, în afară de mine, eu nu mai știu pe nimeni să fi fost. Și merită, mai ales dacă sunteți aici în Innsbruck, merită pentru după masă, urcați cu telegondola, coborâți cu telegondola. Bine, cred că sunt și trasee, puteți coborâ sau și urca pe jos, de ce nu? Îmi imaginez că sunt trasee de drumeție, dar e un munte foarte abrupt și agresiv, din ce mi-aduc eu aminte de acum 13 ani când am urcat cu telegondola acolo. Din păcate n-avem timp să stăm să facem asta, dar poate venim la anul, zic și eu, Iulian. Și te duc și pe tine sus, pe Nordkette. Cândva să mă duci. Dacă căutați pe Google, căutați NORD, KETTE, ceva de genul ăsta să scrie, sigur o să știe Google, să vă dea sugestii, Nordkette, Innsbruck și sigur o să găsiți despre ce e vorba. În sfârșit am ajuns și în Innsbruck.
Și am prins pe nepusă masă, uite cum au drumurile, lucrări aici, nearanjat, nu știu, că au musafiri importanți pe Alex și pe Iulia pe motor. Oh, m-am gândit nici noi, nu ne-am gândit nici noi să le dăm un telefon înainte să le spunem că venim. Hai să vedem când ieșim din sensul ăsta giratoriu. Pe aici. No. Doamnelor și domnilor, bine ați venit alături de noi în Innsbruck. La Innsbruck e un orășel tare mic și drăguț, dar nu știu acum cât de prin centru, zona centrală, să ne bage să apucăm să vă arătăm. Deci o să trebuiască să ne credeți pe cuvânt. Ce trebuie să știți despre el? Păi că din punctul nostru de vedere, dacă nu veniți aici pentru activități outdoor, nu prea aveți ce face mai mult de o după masă. Hai zicem că după masă ei te plimbi în centru vechi, au centru vechi, schimbăm și noi banda, au centru vechi, dar cea mai populară chestie la ei în centru vechi îi acoperișul unui balcon care are o tablă aurită și chiar de asta îi zice acoperișul de aur și chestia cu care se mândresc ei cel mai tare. No, centrul vechi nu e urât, dar nu e foarte mare, nu vă imaginați. Așa că dacă căutați părți turistice, în afară de plimbare prin partea asta a orașului, nu prea aveți mai mult de o zi ce face. Dacă veniți pentru activități mai outdoorsy, da, într-adevăr, vă dați seama cu toți munții ăștia pe aici, prin stânga și pe dreapta și în fața și în spate, sunt o grămadă de activități outdoors pe care puteți să le practicați și pentru care puteți veni aici de la drumeții, ciclism montan, adică mountain bike, iarna, pârtii, schi, plăci, se face multe escaladă și tocmai din cauza asta sunt și o grămadă de magazine outdoor pentru a oferi astfel de servicii și produse de vânzare pentru sporturile astea, pentru activitățile astea outdoor. No, pentru o persoană sportivă și outdoor e super fain. Chiar și noi pentru motocicliști știu că este un magazin Lewis aici, am fost în martie la el, e un pic mai mic decât ăla ce l-am văzut, voi nu l-ați văzut, unde am fost eu alaltieri, ați văzut că am fost eu alaltieri la Vila, în partea cealaltă de Altana, este și un magazin Lewis, cu siguranță și sunt și alte magazine moto, pentru că, din nou, e o zonă foarte vizitată și de motocicliști și sunt mulți motocicliști aici, în partea asta, Austria, e clar. Deci recomandarea noastră e, dacă aveți posibilitatea, să vă lăsați o după masă liberă, că sunteți prin zona asta, să vizitați și Innsbruck, să mâncați ceva bun, mâncați un șnițel, mâncați un... banda din stânga. Mâncați un Apfelstrudel, bucurați-vă de oraș, dar nu trebuie să vă puneți la îndemână, nu știu, 2-3 zile, că... Și da, bineînțeles, dacă îi să vă luați și după masă sau jumătate de zi de dimineață să vizitați Nordgate-ul, să urcați de cabină de gondola ce-o fi aia până pe munții ăștia din dreapta noastră, cu unul din vârfurile alea duce de cabina și aia merită, bineînțeles. Ce vă zic toate chestiile astea, să nu vă gândiți la Innsbruck ca un oraș ultra mega turistic ca Viena, ca Budapesta, unde aveți ce face o săptămână, că nu e cazul. De altă parte, dacă mă duc bine aminte, Innsbruck este unul din cele mai mari panouri de escaladă din Europa, dacă sunteți pasionați de escaladă și cățărare, și este pârtea asta pe care o vedeți acum în stânga, sper că s-a văzut cât de cât pe cameră, pârtea de sărituri olimpice. Dar bineînțeles că nu cred că puteți veni voi așa în concediu să vă apucați să săriți pe ea, mă îndoiesc că se poate. Înainte să plecăm de tot de lângă Innsbruck, am mai pornit odată camera să vedeți minunățile astea de munți ce mărginesc orașul. Și ce credeți? Mai avem 2,3 km, 2,2 până în Germania. Și da, avem vederea asta se întâmplă în fața noastră, munții ăștia chiar există, nu-i Photoshop, nu e AI. Așa arată granița dintre Innsbruck și Garmisch, care face trecerea din Austria în Germania. Ce să zic, ce poți să-ți dorești mai mult de la un concediu? Eu nu am nici cea mai bine idee, poate Iulia eu nu am. Dacă mai pe motor Iulia făcea schimb mai devreme să-și aranjeze fânusul de ea. Opa, ține ochelari!
Also, 959 de metri. 959 de metri. E iluminat, era ok. E suficient luminat. Deși, chiar și cu ochelarii prin tunelele astea, chiar dacă văd în față, ce nu văd asfalt. Garmin și tot înainte. Imediat, este 400 de metri în Germania. Auf Wiedersehen. Straight on Germany. Și nu este aici o parcare, să oprim, să facem o poză. Aici, da, de poliția. Bine. Bundesrepublik Deutschland. Bun. Și nu avem aici. Nu era un loc. Da. Bun venit în Deutschland, Iulia. Mă pare că n-aveam unde să oprim, să nu atragem atenția poliției. Dar nu, trebuia să las motorul cumva cu casca, să voiam să mergem să ne facem o little happy dance, dar nu s-a arătat. Dar nu nimic, doamnelor și domnilor. Mulțumim că ne-ați fost alături până am ajuns în Germania, dar rămâneți aproape că excursia noastră continuă. De aici mai avem vreo jumătate de oră înspre Garmisch-Partenkirchen, unde sperăm să ne răspundă gazdele la ușă, că la telefonul ne-a răspuns să ne zică dacă putem să ne lăsăm bagajele. Și de acolo, tot în clipul ăsta, urmează să plecăm spre castelul Iulia. Da. Când ne vezi cum mergem așa toate motoarele astea în coloană, unul după altul, și ce ar trebui să faci tu? Ce? Să ne cânti. When the boys come into town, all the girls go crazy. When the boys come into town, all the girls go crazy. Cât te-ai așteptat să ai motiv să cânti și să dansezi? Da. Las, că avem 3 zile acum de petrecere, motivul să cântăm și să dansăm. Că ajungem, uite, în 5 km la cazare. Sunt curios dacă vedem locul din drumul nostru, locul unde se desfășoară evenimentul. Le vedem și nouă oprim acum. Și mergem la cazare, poate ne deschide cineva să lăsăm bagajele, că din o mare Tare, mă tem că Ce? ți-ai luat pantaloni lungi. Nu, sunt chiloți. Mai în bagaj. Da, cum să nu, de ce? Bravo ție. Tu nu ți-ai luat? Ba, dați de in. Și ce? Nu știu ce înseamnă asta. Sigur că o oaie? Nu, că-s mai subțire, așa, nu știu. Nu. Important e că ai spray-uri de apă termală. Dacă ți fric, te dai cu spray de apă termală pe tine pic și pe tine. Din păcate nu te aud foarte bine. Da, sigur. Sau din fericire. Bun, avem o schimbare de planuri, nu mai mergem astăzi la castel unde voiam să mergem, o să mergem mâine dimineață, deci rămâneți aproape. Mâine să dăm o tură pe aceea, pe partea asta de Tirol. Nu Tirol, ci asta, Bavaria, vorbesc prostii. Și am ajuns aici la cazare, vreau să-i contactăm, să ne lase, poate să ne lăsăm bagajele, dacă nu e gata camera, dar nu ne-a răspuns nimeni. Așa că poate nu-s gata, poate lucrează și ei, habar nu am. Așa că mergem la BMW Motorrad Days. Plânge cerul de fericire că am ajuns la BMW Motorrad Days și noi. În sfârșit! În sfârșit! Unde au mers motocicliștii ceilalți? În față? Sau în dreapta? Știu. În dreapta era drumul închis. Eu las aici ce are. E plin deja. Nu încap aici. Uite aici. BMW Motorrad Days. Daily. For the camping. English. No camping. Daily. This way.
After him. Ok. Dacă. Opa, așa. We made it. We made it. 1500 de kilometri. Prin Alpi. Să vedem ce lăsăm aici, ce luăm cu noi. Cred că căști lăsăm aici, nu? Hello? English. Closer? Yeah, ok. Cine poate număra câte GS-uri sunt aici, primește o berică. No, tot. Vai șamar cât suntem. Și astea sunt parcările mai îndepărtate, cele mai apropiate ne-au anunțat că s-au umplut deja de dimineață. Și ne-au trimis la astea mai îndepărtate. Eu sunt de sale mai apropiate care sunt. Ciudăs! Suntem aici, este un beer garden în spatele nostru. De fericire nu-i prea plin. Și am oprit să mâncăm și n-am luat nimic de băut. Da, uite ce mâncăm. E ceva sandwich cu piept de porc și honey mustard. Și lângă am zis că ca săraci împărțim un strudel, un apfel strudel la două persoane și că la două. Nu, sunt multe de filmat. O să începem de mâine să vă arătăm mai pe pendelete, că sunt foarte multe chestii care se întâmplă aici. Am încercat să mă înscriu la cursul de enduro, nu se poate că îmi trebuie 5 de adventure. Și nu am momentan să văd dacă reușesc să fac rost, dacă nu poate să-mi cumpăr o pereche. Aici e camera. Ne vedem mai încolo. Și salutare din nou din frumosul și însoritul Garmisch-Partenkirchen. Suntem aici pe balconul cazării noastre și am zis hai să vă facem turul, să vedeți unde stăm noi zilele astea, următoarele 3 nopți, următoarele 4 zile aici în Garmisch. Ca de obicei să vă rugăm să scuzați deranjul că am apucat cât de cât să ne despachetăm. Iulia deja au spălat o tură de rufe pentru că este un apartament întreg unde avem și mașină de spălat. E un apartament luat prin Booking. Am plătit pe el 470 de euro și pentru ăștia 470 de euro odată avem dormitorul cu balcon pe care tocmai l-ați văzut, bucătărie cu zonă de dining unde deja mi-am făcut o birouașă acolo de lucrat și de editat. Deja ne-am luat și dulciuri că am fost la supermarket, încă un balcon aici, WC-ul, duș, baie, adică baie cu duș și baie cu cadă, ambele, nu știu dacă Iulia e îmbrăcată. Salut! Hello! Holul principal, dormitorul secundar cu pat de o persoană pe care nu avem cu ce să-l umplem și aici din nou avem un living imens cu dita mai terasa unde stau deja sus cărufele noastre, mă că sperăm că nu se întoarce ploaia iară seara asta. Bun, care e planul? După cum ați văzut, foarte pe scurt, noi am fost deja o tură la eveniment după masă, am stat vreo 2-3 ore la BMW Motorrad Days, să vedem care e șpilul, cum merge treaba. Da, pentru noi, pentru seara asta o să ne oprim aici, pentru că noi o să luăm pe jos, să mergem să ne plimbăm încolo spre eveniment, să mai dăm o tură de seara asta. Nu o să mai filmăm acolo, că nu vrem să lungim foarte tare vlogul ăsta. Gândiți-vă că urmează 2 zile în care o să ne plimbăm pe aici prin zonă, câte un pic, în decursul zilei cu motorul și o să alternăm cu prezența noastră la eveniment și o să filmăm și o să vă arătăm de la eveniment în următoarele 2 vloguri. Deci mai rost să vă arătăm și seara asta, să lungim vlogul ăsta degeaba. De aici din frumosul și neînsoritul și rusticul și bavarezul Garmisch-Partenkirchen, vă mulțumim dacă ați rămas până aici. De când n-am mai făcut eu asta, outro, că îl tot face Iulia de câteva zile, am uitat ce trebuie să zic. Dar știți, like, share, abonare, dacă nu sunteți deja abonați, dacă vreți să ne sprijiniți. Aveți jos un link de membership sau un buton de join dacă vă uitați de pe calculator, cu 8 lei pe lună, pentru noi înseamnă că vă place ce facem și ne sprijiniți. Dacă vreți, dar nu e mult. Da, ce mai trebuie să fac oamenii? Like, share, abonare, subscribe, membership și asta cred că e tot. O zis eu să fiți sănătoși, chiar n-are microfon și nu cred că o auziți. Fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și... Faltuscat!